Ziua familiei a fost marcată la Bălți printr-un eveniment organizat de Inspectoratul de Poliție din municipiu. Paramedici, salvatori, carabinieri, dar și alți reprezentanți din subdiviziunile subordonate Ministerului Afacerilor Interne i-au informat în mod interactiv pe părinți și pe copii despre valorile familiei și protecția acesteia. Мы обязаны как родители обучить, объяснить, показать, чтобы исключить разные несчастные случаи, невнимательность. Потому что если не мы будем учить своих детей, кто их будет учить? Эти мероприятия очень нужны для города. Для меня семья значит все. Счастье, благополучие, радость. Семья, ну, наверное, все. Абсолютно все, потому что это ячейка общества, которая впоследствии даст продолжение. Это соблюдение каких-то традиций, единства. Spectatorii au reușit să facă cunoștință cu oamenii legii și activitatea lor, care le asigură securitatea și ordinea publică. Dar cel mai bine spuneți cuiva din jur. Aceste evenimente sunt foarte benefice pentru oameni, deoarece atât cât și colegii de la poliție, cât și carabinierii, serviciul SMURD, informăm populația cum se comporte, cum se acorde prim ajutor. Am venit cu niște recomandări că o familie puternică trebuie să fie o familie care este responsabilă, o familie care ține cont de securitatea în întreaga societate. Activitatea s-a desfășurat în cadrul campaniei naționale Siguranța familiei tale contează. Informăm, educăm, protejăm. Lansată pe 15 mai.